Mulți oameni se tem de moarte, nu știm ce se întâmplă atunci când vom muri, vom înceta să mai existăm, ne vom reîncarna sau ne vom continua existența pe un alt tărâm. Este moartea ultimul nostru scop? Acestea sunt întrebări la care nu putem răspunde, mulți oameni simțindu-se inconfortabil când se aduce aminte de moarte. Dar așa cum unii se tem de moarte, există indivizi care se tem că vor trăi pentru totdeauna, suferind de o afecțiune care este cunoscută sub numele de apeirofobia. Cuvântul apeiro vine din limba greacă și înseamnă fără margini sau infinit. Oamenii care au apeirofobie se tem de infinit. Deși apeirofobia este o afecțiune puțin cunoscută, ea este destul de des întâlnită. Oamenii de diferite vârste pot experimenta apeirofobia, până acum necunoscându-se ceea ce cauzează această anxietate. Ca și în majoritatea cazurilor de fobie, această afecțiune este declanșată de obicei de o experiență traumatizantă din copilărie, dar poate fi de asemenea cauzată de o combinație de genetică, de chimia creierului și de diferite experiențe de viață care duc la această suferință. Pentru mulți poate fi dificil să înțelegi că unii se tem de viața veșnică, dar cei care suferă de apeirofobie se simt blocați în timp, fără mijloace de evadare. Asta înseamnă că cei care suferă de apeirofobie nu cred în moarte? Răspunsul este da și nu. Depinde. Unii cred că vor continua să trăiască pentru totdeauna după ce au murit, în timp ce alții nu cred că vor muri vreodată și trebuie să-și continue viața pe o perioadă nedeterminată. Relatează sursebune.com.